Revista Presei. Doamne ajută, bun regăsit, vă spune Părintele Eugen Tănăsescu la Revista Presei, aici la Radio Dobrogea, pe 99,7 FM, în Constanța și împrejurim. Ne auziți, ne și vedeți pe pagina noastră de internet, radiodobrogea.ro. Începem cu subiectul orei de religie în școală. A început școala, de vreo 3 săptămâni a început școala în România, activitatea cadrelor didactice mă refer, și de vreo săptămână și ceva și școala elevilor, în care elevii merg la școală. Bineînțeles că una din problemele discutate a fost înscriem sau nu copilul la ora de religie. Majoritatea părinților, bineînțeles că își înscriu copilul la ora de religie, în fond ce poate face rău religia. Doar când nu înțelegi cum trebuie, îți poate face mare rău religia. Tocmai de aceea este nevoie să cunoaștem în mod corect religia. Ei bine, din dorința de audiență, o parte a presei a încercat să stârnească iarăși un nou scandal mediatic. Ziarul Adevărul a publicat un articol cum că elevii care vor să frecventeze ora de religie se înscriu în fiecare an. Așa a citit Adevărul în lege. De fapt, au făcut intenționat treaba asta doar pentru a stârni un nou scandal și a mai face ceva audiență, în fond și reclama negativă, e tot un fel de reclamă, motiv pentru care Patriarhia Română a emis un comunicat de presă în care precizează că înscrierea la ora de religie se face o singură dată și este valabilă permanent până la o eventuală schimbare a opțiunii, așa cum spune și noua lege. Știți că după ce a fost pe la CCR discuție, decizia Curții Constituționale, s-a modificat legea în Parlament, astfel încât este foarte clar textul legii, și anume că înscrierea la ora de religie se face prin cerere scrisă a elevului sau tutorului legal instituit, iar schimbarea opțiunii se face tot prin cerere scrisă. Adică vreau să-mi înscriu copilul la ora de religie, îl înscriu și el face religie, când nu mai vreau să facă religie, fac o altă cerere și îl scot de la religie. Dacă între timp iarăși îmi revin sentimentele mai creștinești, iarăși fac cerere și iar îl înscriu. Și tot așa. Nicăieri nu se înțelege că ar trebui făcută în fiecare an. E adevărat că în textul legii se preciza că cererea se depune până în luna decembrie pentru un an eventual următor sau pentru anul în curs. Asta ca un termen birocratic. Dar Ziarul Adevărul a înțeles de aici că în fiecare an până în luna decembrie trebuie să faci cerere. Asta întrebându-l pe Emil Moise, știi? Adică a ajuns Emil Moise, antireligiosul din România, să facă planul editorial la Adevărul. E, în fine, asta o mai putem înțelege, că uneori există texte de presă care țin neapărat să fie antireligioase, asta nu este o problemă, dar în niciun caz nu trebuie să interpretăm legea după ureche. Asta nu se poate. De aceea Patriarhia Română precizează faptul că un părinte care a optat odată pentru o anumită variantă nu mai poate fi obligat să mai aleagă încă o dată, adică să mai facă o altă cerere în același sens, textele celor două acte normative fiind clare în această privință. Doar schimbarea opțiunii se face printr-o altă cerere și atunci Patriarhia Română constată din nou faptul că ceea ce privește ora de religie, instituțiile media dezinformează sistematic împotriva chiar a deciziei Curții Constituționale a României. Faptul îngrijorător ar putea fi explicat fie prin pregătirea profesională precară a celor ce scriu pe această temă, nu cred că e cazul la Ziarul Adevărul, mai degrabă este nevoia de audiență, fie prin constrângeri editoriale impuse. Da, e mai plauzibil, spune Patriarhia Română, și așa înclin să cred și eu. Nevoia de audiență se poate, cum să spun, se poate face și prin scandal, o știm foarte bine. Patriarhia Română precizează că în situațiile în care în mod abuziv se vor realiza modificări în sistemul informatic integrat al învățământului din România,
fără cererea expresă a părinților, sau aceștia vor fi obligați de către școli să facă cereri de reînscriere la religie contrar legii, Patriarhia Română va sesiza autoritățile competente solicitând sancționarea celor vinovați. Pentru că despre asta e vorba. Pentru că unii sunt atât de antireligioși încât și-ar permite și falsificarea unor lucruri. Să ne aducem aminte că Emil Moise tot timpul spunea: m-au sunat niște părinți care mi-au spus că nu știu ce și nu știu cum. Fără nicio dovadă. Adică pot și eu să zic: domnule, am auzit de la niște credincioși că nu știu ce și nu știu cum. Nu se poate. Adică nu, aici nu mergem pe vorbe. Și dovadă că e nevoie de audiență este faptul că adevărul vine cu un nou text după ce a încercat să manipuleze conștiința publică, vine cu un nou text, nou scandal. Patriarhia susține că înscrierea la ora de religie este valabilă pe toată durata școlarizării. Păi nu e niciun scandal, așa spune legea. Adică acum și în lege vedem scandal. Da, bine, nevoia de scandal, repet, este o motivație foarte bună pentru a face audiență, așa că nu e cazul să intrăm în prea multe detalii. Știm foarte bine că există, din păcate, o parte a presei care uneori are, așa, luptă cu religia. Și acum, după ce totuși chestiunea cu ora de religie s-a liniștit, în sfârșit nu mai e nimeni obligat să facă religie cu forța, părinții își pot face cereri liniștiți dacă vor, dacă nu vor, lucrurile se pare că s-au așezat totuși pe făgașul democratic, să spunem, al drepturilor și libertăților individuale, altă pagubă sau altă pacoste o să fie la ușa învățământului românesc. O nouă tematică tot antireligioasă este până la urmă, dacă e să mă întrebați pe mine. O nouă tematică bântuie prin presă, începe, că a început școala, știți? Și acum încep campaniile la adresa școlii. Educația sexuală. Educația sexuală trebuie introdusă în curriculumul național obligatoriu, susțin 60 de ONG-uri. Adică oamenii ăștia vor desfrânare cu forța, obligatoriu cum ar veni. Într-un comunicat intitulat Apel de urgență pentru educația sexuală în școli adresat Ministerului Educației, organizațiile avertizează că trăim într-o societate în care se transmit masiv informații distorsionate despre sexualitate prin canalele media, din care lipsesc elementele ce țin de responsabilitate, înțelegerea funcționării propriului corp și respectul în relațiile intime. Da, numai că dacă mă uit la semnatarii respectivului apel, o să găsesc acolo tot felul de asociații antireligioase, ceea ce mă face să mă gândesc că oamenii ăștia nu doresc o educație, cu adevărat educație, în domeniul acesta intim în școli, ci doresc mai mult un fel de educație pentru desfrâu. Că ei pun problema avorturilor, a sarcinilor premature și așa mai departe. Numai că nu merg la sursă, adică la tendința către desfrâu a omului. Nu aceea vor ei, nu. Ei vor ca omul să desfrâneze liniștit, dar să se controleze. Adică să controlăm efectele desfrâului cum ar veni. Asta e ca și cum ai încerca să mănânci o travă gândindu-te că nu o să pățești nimic. Adică după ce ai mâncat o travă, te gândești că poate iei un antidot și o controlezi, o travă respectivă în corp, știi? Cam așa vine. Deci este un subiect, pe lângă faptul că este delicat, este un subiect foarte presant, pentru că cele 67 de ONG-uri mai precis au și acces la canale media și iată ce susțin ele, ca să vedeți că nu vorbesc din amintiri. Educația sexuală ar trebui să promoveze în școlile din România următoarele chestiuni. Respectul între parteneri, vorbim de parteneri la vârsta școlară, mă rog, respectul între parteneri și comportamente ce exclud orice formă de violență sexuală, cum ar fi violul, asta e bine, să li se spună că nu trebuie să violezi pe cineva doar pentru că nu ești tu în stare să te stăpânești.
Protejarea împotriva infecțiilor cu transmitere sexuală și prevenirea discriminării persoanelor care suferă de HIV-SIDA. Dar de ce nu ne-am protejat și împotriva desfrâului, tendinței de desfrâu? Adică de ce vrem să ne protejăm numai contra infecției și nu și a tendinței, a poftei? Protejarea împotriva sarcinilor nedorite. Dar de ce nu cea mai simplă formă de protecție pentru o sarcină nedorită e să stai locului? Că dacă stai cu minte, nu apare nicio sarcină nedorită. Adică termenul ăsta, sarcină nedorită, maschează foarte mult, iarăși, pofta, desfrâul. Adică vreau să am relație intimă cu cineva, dar trebuie să mă feresc, cum ar veni, știi? Nu merge. Nu poți să te joci cu focul chiar și îmbrăcându-te în asbest, ca să zic așa, în costum de pompier. Uneori, accidentul apare. Cel mai bine, ca să nu ai legătură cu sarcina nedorită, este să stai cu minte. Și nu mai apare nicio sarcină nedorită. Posibilitatea identificării și semnalizării de către copii și tineri a abuzurilor sexuale comise asupra lor, aici la abuzuri, repet, sunt de acord, adică trebuie să... Da, știi, ca să limiteze abuzul, violul, perversiunile, pedofilia și așa mai departe, trebuie tot pofta să o educi. Pentru că trebuie să mergi la rădăcină, la cauză. Eu nu mi-explic cum ONG-urile astea susțin sus și tare rațiunea, adică gândirea pură, și nu înțeleg că pentru a stopa un fenomen trebuie să mergi la cauza fenomenului. Nu poți să mergi la efect. Adică, știi, efectul se oprește de la cauză. Nu cauza de la efect. În niciun caz. Ce se mai dorește? Cunoștințe despre diversitatea orientărilor sexuale. Adică aici e vorba de spălarea pe creier în privința homosexualității. Pentru că este o portiță prin care, de fapt, se dorește introducerea în școli a ideologiei gender. Dom'le, fiecare om e dreptul să-și aleagă orientarea sexuală și noi n-ar trebui să judecăm asta. Sigur, nici nu o judecăm. Problema este că se umblă mai departe la tot felul de teorii științifice prin care, dacă nu ești de acord cu homosexualitatea, ești declarat chiar nebun. Uite, găsesc o teorie a unor oameni de știință, așa se numesc ei, oameni de știință, în cadrul Universității Tor Vergata din Roma, din Italia, unde echipa a afirmat că persoanele care dezaprobă cu tărie homosexualitatea sunt mai predispuse la comportament agresiv și să fie ostil cu relațiile cu cei din jur. Adică, pe românește, dacă nu vă place homosexualitatea, sunteți antisociali, sunteți homofobi. Homofobia este cauza tuturor relelor. Adică, înțelegeți dumneavoastră un debat, să acceptăm cu toții homosexualitatea, dar asta ține de morală. Mie nu spune nimeni ce e bine, ce e rău, în afară de propriile mele convingeri. Adică unde mai este libertatea opțiunii? Unde mai este propria convingere? Dacă eu consider că e imoral să fii homosexual, dacă eu consider că homosexualitatea nu e normală, trebuie să mă scoți nebun pentru asta. Ori, din păcate, asta se caută, pentru că, repet, această teorie a educației sexuale în școli tinde să promoveze, de fapt, desfrâul și ideologia de tip homosexual. Ceea ce părinții din Polonia au înțeles foarte bine. O să vedem ce se întâmplă și în România, dar în Polonia părinții de acolo au înțeles foarte bine. Acolo, în Polonia, părinții au protestat masiv împotriva introducerii educației sexuale în școli. Ei voiau educație pentru familie, nu pentru depravare. Foarte interesant. Deci nu educație sexuală, ci educație pentru familie. Adică să crești armonios. Chiar și trăirea intimă să o ai în cadrul familiei armonizată cu binele, cu frumosul, cu sfințenia până la urmă. Pentru că, să nu uităm, familia este cale spre sfințenie. Mii de părinți polonezi au ieșit în stradă să protesteze împotriva introducerii educației sexuale explicite ca materie școlară, ceea ce a produs
o retragere a guvernului cu privire la acest plan. Ministrul Educației din Polonia promisese părinților că nu vor fi introduse în școli standardele OMS de educație sexuală, care consideră copilul ca ființă sexuală de la 0 ani și îndeamnă la predarea noțiunilor de atingeri plăcute, plăcere trupească, masturbare infantilă precoce încă de la vârste preșcolare. Deci cum să predai așa ceva unor copii? Bineînțeles că părinții polonezi au fost foarte... La noi discuția cumva este în gol, adică se dorește chiar cu ton de obligativitate, dar iarăși oamenii ăștia de la ONG-uri sunt iraționali. Dacă tot vorbiți de introducere obligatorie, măcar arătați-ne ce. La ora actuală noi nu știm ce înseamnă. N-am văzut niciun manual, n-am văzut un plan, n-am văzut nicio programă măcar. Și ei au îndrăzneala să vorbească despre introducere obligatorie. Păi ce? Să introducem obligatorie? Adică vrem cu forța. Dar ce vrem? Arătați-ne și nouă ca să știm cât de mult merită să fie obligatorie educația sexuală. Adică despre ce vorbim? Dar ei asta vor, să o introducă obligatoriu și apoi ne arată ei necazul care vine, știi? Păi nu merge așa. Mai întâi hai să vedem despre ce vorbim și apoi vedem cât este de obligatorie sau nu. Da, pentru că sunt destul de manipulatori și oamenii aceștia. Și finalmente, dacă e să ne gândim, finalmente, de fapt și materia asta, educație pentru desfrâuc, așa am putea să o numim, de fapt este tot antimorală, antireligie. Pentru că știm bine, religia creștină spune omului să fie stăpân pe poftele sale, să-și controleze poftele, să fie rațional, să fie calm, să-și controleze instinctul. Ori nu putem să lăsăm liber instinctul chiar în numele educației. Așa ceva nu se poate. Biserica Ortodoxă Bulgară cere guvernului bulgar să nu mai primească în niciun chip alți refugiați în țară. În ceea ce îi privește pe cei care se află deja aici, este corect ca noi, ca și creștini ortodoxi și ca societate, să îi îngrijim așa cum putem și atât cât ne permit resursele noastre insuficiente. Dar nu și pe alții, a anunțat vineri Sinodul Bisericii Ortodoxe din Bulgaria. Problema emigranților este necesar să fie soluționată de către cei care au creat-o. Nu este drept ca poporul ortodox bulgar să plătească prețul dispariției noastre ca stat. Cu alte cuvinte, Biserica Ortodoxă Bulgară crede că venirea refugiaților, a emigranților în Bulgaria pune în pericol chiar existența statului bulgar. Ar trebui să nu existe nicio îndoială față de faptul că Biserica Ortodoxă resimte compasiune și îndeamnă la solidaritate față de toți acești oameni care se află deja printre noi și care au nevoie în mod real de îngrijire și sprijin material după puterile noastre. Biserica explorează întotdeauna motivele nefericirii și îndeamnă la îndepărtarea lor. Lupta împotriva consecințelor, dacă motivele nu sunt îndepărtate, este dinainte condamnată, spune foarte frumos Sinodul Bisericii Ortodoxe Bulgare, pentru că este foarte adevărat și adineori am discutat. Degeaba lupți contra efectului a consecinței, sarcini nedorite, de exemplu, dacă nu te duci și la cauze, nu? Foarte interesant. Deci, Sinodul Bisericii Ortodoxe Bulgare crede că trebuie pusă întrebarea în ce fel de context spiritual, în ce fel de mediu spiritual vor trăi cetățenii bulgari ortodoxi, dacă acest flux continuă până într-acolo încât să modifice echilibrul etnic actual pe teritoriul patriei noastre. Sinodul îndeamnă totodată guvernul de la Sofia să ceară urgent un sfârșit al războaielor în Orientul Mijlociu și în Africa de Nord, în dialog cu toate organizațiile internaționale și totodată să dezbată și problema toleranței interreligioase în țări ca Egipt, Siria și Irak, unde de fapt, sigur, vorbim de intoleranță
la adresa creștinismului și a celor de alte religii. Știm bine că această grupare teroristă Stat Islamic este o grupare de tip extremist religios. De fapt, este o grupare politică ce folosește religia ca pretext. Am avut ocazia să urmăresc un interviu cu un lider terorist al Bakar, nu știu cum îl chema, care spunea că și România poate fi pe ținta atentatelor pe lista de ținte pentru atentate teroriste, pentru că și românii sunt prezenți în țări musulmane. Și ce caută românii în misiuni de pace, precum Afganistan, mai știu eu pe unde suntem noi cu armata duși. Și este o luptă politică, de fapt, ce doar se folosește de religie pentru a manipula pe cei slabi și a face rost de adepți, ceea ce nu este chiar în regulă. Patriarhul Rusiei, Kiril, spune că Occidentul ar trebui să învețe de la ruși cum se primesc refugiații musulmani. Spre deosebire de Occident, care este deja îngrijorat de sosirea refugiaților, Moscova a primit singură mai mulți musulmani decât a primit Europa întreagă până acum, spune Patriarhul Rusiei. Nimeni nu pare să fie conștient de asta. Cu toate acestea, nu există nici isterie, nici poliție, nici gaze lacrimogene, nici ciocniri. Cu alte cuvinte, Biserica Ortodoxă Rusă atrage atenția Occidentului că nu prea știe să-i primească pe imigranții musulmani. Rusia are foarte mulți musulmani proveniți din fostele Republici Sovietice și pentru aceștia suntem singura sursă de bunăvieţuire, a mai spus Patriarhul Rus. Bineînțeles, uneori mai apar probleme cu cei nou veniți, dar acestea sunt rezolvate în condițiile legii. Cel mai important, bunele relații între ortodoxi și musulmani creează o atmosferă propice pentru ca musulmanii să trăiască în pace și pentru ca ortodoxii să-i trateze pe musulmani cu respect și toleranță ca pe niște frați. Oamenii radicalizați din Orient constituie un pericol enorm și pentru Rusia, recunoaște Patriarhul Kiril cu privire la grupările de teroriști. De aceea tot ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, în Siria, Irak și Libia, ne preocupă în mod deosebit, a mai spus Patriarhul Kiril, mai ales, sigur, în contextul în care, iată, Rusia de ceva vreme a intervenit cu armată în zona Siriei contra Statului Islamic și a început o competiție internațională. Blocul NATO, pe de-o parte, America și aliații săi se bat cu ISIS, cu Statul Islamic, și Rusia, împreună cu China mai nou, China și-a trimis și ea ceva armată în zonă, toată lumea e contra Statului Islamic, dar în alianțe diferite, cum ar veni. Semn că politica întotdeauna are și ceva interese. Pauză și revenim imediat în partea a doua a revistei presei. Revista presei. Am revenit la revista presei, la Radio Dobrogea. Începem cu un avertisment din partea Serviciului Român de Informații, care avertizează pe toți cei care postează date personale pe rețelele de socializare să fie foarte atenți ce anume date postează. Serviciul Român de Informații avertizează că oricât de bine ar fi protejate datele personale pe rețelele de socializare, ele pot fi folosite de persoane rău intenționate. Așadar, în opinia Serviciului Român de Informații, și nu putem să nu credem că nu este un avertisment serios, mare atenție la datele personale pe care le postați pe rețelele de socializare. Uneori ele sunt avide, aceste rețele de date personale, te întreabă numele, îți cere să confirmi identitatea și așa mai departe. Țin neapărat să știe data nașterii tale, obiceiuri de consum, obiceiuri de circulație, obiceiuri de locație, tot felul de alte obiceiuri pentru a-ți crea un profil publicitar, sigur, un profil de consumator. Dar Serviciul Român de Informații avertizează că mulți dintre utilizatorii rețelelor sociale nu iau în calcul importanța și tipul de informație pe care
o postează în spațiu virtual și nici consecințele care pot surveni. De exemplu, există uneori obiceiul unor utilizatori să-și dea check-in. Uite, acum sunt în Delta, acum sunt în concediu, acum sunt la mare, acum sunt la munte, acum sunt nu știu unde. Nu e bine să vă dați întotdeauna... Astea sunt date de identificare. Pentru că e posibil ca cineva care știe unde locuiți să vadă că sunteți plecat, de exemplu, și să intenționeze să vă spargă locuința. E un exemplu. Sau date cu caracter financiar. Unii se laudă că au câștigat la loto, că nu știu ce avere au. Se pozează cu tot felul de bunuri nou achiziționate. Mi-am luat un laptop, mi-am luat o mașină, mi-am luat o casă, mi-am luat știu eu ce. Ei bine, sunt și persoane rău intenționate care, văzând această bunăstare a dumneavoastră, s-ar putea să fie tentate să vă fure, pur și simplu. Să vă fure, fie că vă caută numărul cardului de credit, fie că pune ochii pe bunul respectiv, da? Păi tu dacă te pozezi că ți-ai luat, să zicem, ultimul râgnet de mașină, nu știu, Ferrari sau, mă rog, ceva luxos, așa, Lamborghini, poftim, și te lauzi că eu o țin în fața casei, că la noi în cartier nu se fură, da, a doua zi e posibil să nu mai găsești acolo, pentru că în acel cartier se va fura, că ai dat semnalul, știi cum ar veni. Deci, mare atenție la datele pe care le postați pe internet, mai ales ținând cont de faptul că foarte mulți români folosesc rețelele de socializare. Un nou proiect de lege intitulat de deputatul PSD Liviu Dragnea poartă un nume care mi-a atras atenția. Legea privind promovarea demnității umane și toleranței față de diferențele de grup. Legea prevede înființarea unui departament special în cadrul Consiliului Național pentru Combaterea Discriminării, care să analizeze defăimarea socială, precum și obligația ca radio și televiziunea publice să difuzeze programe care să promoveze toleranța, școlile să fie obligate să adopte un plan anual pentru implementarea acțiunilor privind combaterea discriminării. Actul normativ precizează că defăimarea socială înseamnă fapta sau afirmația prin care o persoană este pusă în situație de inferioritate pe temeiul apartenenței sale la o categorie de persoane care se disting din punct de vedere social printr-una sau mai multe trăsături de gen, vârstă, rasă, religie, origine etnică, limbă maternă, tradiții culturale, apartenență politică, orientare sexuală, origine socială, dizabilități, boală cronică necontagioasă sau infecție cu HIV-SIDA. Pe fundament, legea vrea să combată defăimarea socială. Dar noi avem deja destule legi care se ocupă cu combaterea discriminării. Ar fi bine să fim foarte atenți la astfel de legi, pentru că se pot naște ideologii de tip politically correctness sau politically correct, care să ajungă să pună răul în egalitate cu binele. Nu că mă tot gândesc la treaba asta cu homosexualitatea. Adică dacă eu consider că nu e un lucru moral, De ce trebuie să fiu obligat să accept? Eu nu accept în ideea mea, în opinia mea, da? Eu nu accept că homosexualii pot forma o familie. Poftim. Nu văd treaba asta. Nu o gândesc. Nu o pot realiza. Nu o am ca viziune. Nu, pentru mine nu există. Și dacă statul se gândește să legalizeze căsătoria între homosexuali, eu ce pățesc? Sunt băgat la poliția gândirii? Adică sunt vânat pentru opiniile mele? Că a zis domnul Iliescu la un dat de legea asta că începe să sune ca pe vremea lui Ceaușescu. Noi destul că am avut o lege care a făcut destul vociferare prin presă, așa zisă lege antilegionară, că, mă rog, unii au înțeles că sunt luate
în vizor chiar personalități ale neamului nostru, care la un moment dat sau altul au avut niște afinități politice legionare. Adică pentru afinitate politică nu cred că ar trebui, doar dacă gruparea respectivă este declarată în afara legii. Adică trebuie să fie un echilibru între dreptul la opinie și extremism. Eu înțeleg că domnul Dragnea are o idee foarte interesantă. E bună această idee. Eu cred că deja avem în România, din moment ce avem Consiliul pentru Combaterea Discriminării, deja avem o legislație a discriminării. De ce trebuie să mai avem încă o lege a defemării sociale? Pe de altă parte, mă mai întreb o treabă. Știți că noi românii avem obiceiul să ne cam contrăm. Noi românii zic în general așa. Să ne contrăm pe opinii politice. Unul ține cu X, altul ține cu Y. În cazul acesta, dacă îl faci pe unul, de exemplu, băsist sau pesedist sau penelist sau nu știu ce, limber schimbist, poftim, sau ateu chiar, intră la defăimare socială? Sau nu intră? Că asta e întrebarea. Adică trebuie să fim foarte atenți la astfel de legi care operează cu opinii. Pentru că opinia mea e a mea. Nu trebuie să dau socoteală cuiva pentru opinia mea, câte vreme opinia mea, sigur, nu încalcă niște drepturi, niște libertăți, nu atentează la viața cuiva, nu pune în pericol, eu știu ceva, nu e ilegală, cu alte cuvinte. Dar câte vreme opinia mea are de a face mai mult cu morala, să zic, decât cu legea. Opinia religioasă, de exemplu. Păi pe linia asta putem să declarăm creștinismul ca defăimânt social pe homosexual, poftim. Cel puțin ortodoxia. În ortodoxie nu există familie homosexuală. Și atunci îi defăimăm sau nu îi defăimăm social pe oamenii ăștia? Da, e cu un mare semn de întrebare această lege, în opinia mea. Tendința asta de a lua măsuri dure, de a fi radical, se întâmplă, iată, și în state pe care comunitatea internațională le vede chiar fiind state echilibrate. Iată, de exemplu, Elveția. Un stat echilibrat, un stat oarecum așezat în planul acesta al globalizării și geopoliticii globale, Elveția a interzis vânzarea modelelor de Volkswagen implicate în scandalul emisiilor poluante, măsură care afectează și alte mărci ale grupului german, precum Seat și Skoda, spune agenția de știri Reuters. Evident, știți, ne punem întrebarea, mai neamțul om serios după tot scandalul Volkswagen cu poluarea, cu tot ce s-a întâmplat, dar să ajungi să interzici vânzarea pe piața acestor modele, asta înseamnă o măsură radicală. E drept că e justificată, adică din momentul în care președintele grupului Volkswagen a recunoscut că s-au făcut niște măzluiri, evident că Elveția îmi pare că a luat o măsură corectă, dar fermă, dură, radicală. Adică nu mai comercializăm Volkswagen modelele acestea care conțin softul capabil să reducă nivelul noxelor în timpul testărilor oficiale. Că asta a fost falsificarea. Au instalat ei un soft acolo care, când era dusă mașina la teste, polua puțin. Apoi când ieșea pe stradă, polua mult mai mult. Lucru tehnic vorbind se poate, pentru că să ne aducem aminte că în teste mașina nu se comportă ca în realitate. Nu este încărcată la maxim, nu urcă la deal, eu știu ce pantă, ce înclinare, ca să fie nevoit să accelereze motorul foarte tare, să emită mai multe noxe, adică softul poate păcăli cumva pe loc acolo la teste. Și asta a fost recunoscută. Deci interdicția este limitată la vehiculele care ar urma să fie vândute sau matriculate, dar nu se referă și la automobilele deja procurate de către elvețieni. Ceea ce mai echilibrează cumva știrea, pentru că ar fi fost tragic să retragi de pe piață modelele deja comercializate, ar fi fost o panică pentru clienți. Și pe lângă Elveția și Uniunea Europeană devine mai fermă, da? Semn că tot ce e făcut de om
de om poate fi perfecționat, Uniunea Europeană ar putea să năsprească testele pentru emisiile de noxe după scandalul Volkswagen. Este vorba de introducerea unor teste mai dure pentru măsurarea emisiilor autovehiculelor, au spus oficiali europeni, tot pentru agenția de știri Reuters. Ceea ce nu e rău. Adică e bine să ne asigurăm că noxele sunt în limitele legale, că nu ne poluăm singuri, că dorința de a face bani nu excede, cum să spun, tendința de a ne autodistruge. Pentru că la un dat asta se întâmplă, din dorința de profit, ajungi chiar la autodistrugere dacă nu ești atent. Atât din revista Presei de astăzi, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, vă las în compania domnului profesor Virgil Mocanu, care vine cu Viața cuvintelor. Radio Dobrogea.